M-am complicat să mai fac o dată. N-avem ce bucătă la dumneavoastră. Fetele de la Diva Models mi-au spus să vă adresez mulțumiri în mod special pentru felul în care ați sprijinit acest eveniment. Aplauze, vă rog frumos. Un suflet mare ca întotdeauna, care e aproape de cultură și de tineri. Mai avem un moment de dans, nu? Un dans țigănesc de această dată și am să vă rog să admirați și costumele, nu? A mai apărut ceva în desfășurător de care eu nu știam. Ce dansăm? Ia veniți voi și spuneți-mi voi. Ce urmează? Ciuștele. Tuștele! Hai să urmărim tuștele dansând. Cu rugămintea să mergeți în față, în față, în față, în față, în unde tot. Perfect, așa. Dar să fii artist cum e? Cum e să fii aplaudat așa? E frumos? Da. Hai să predăm șapeta acum colegilor voștri care ne-au pregătit dansul țigănesc, da? De care am amintit mai devreme. Vă rog frumos, scena e a voastră, publicul vă aplaudă!
mulțumim publicului, așa precum artiștii adevărați. Aplauze, vă rog frumos. Așa, hai să facem o plecăciune. 1, 2, 3 și... Mulțumim frumos. O să ținem legătura, da? Poate ne mai vedem la spectacole, da? Succes pe mai departe. Să nu plece, să nu plece. Fiecare dintre tinerii noștri dansatori primește câte un cadou. Moș Nicolae a venit puțin mai devreme pentru ei în acest an. Sperăm ca ghetuțele să fie pline, chiar și început cu aceste cadouri din partea noastră. Fetele se ocupă de cadouri, ca fiecare copil să primească. Vă spun încă o dată că mai avem puțin timp până la momentul licitației, mai avem puțin timp și până la momentul extragerii, până la finalizarea tombolei pe care am lansat-o la început, așa că mai aveți puțin timp la dispoziție pentru a vă procura bilete de valoare de 10 RON, în urma extragerii putând fi câștigate obiectele realizate de copii. Avem o singură prezentare de modă, ultima casă de modă ce va păși aici pe podium, după care am să vă las puțin răgazul de a vă și delecta cu bunătățile pe care vi le-a pregătit hotelul Palvi.